Salut și bine v-am regăsit la un nou episod din Bedwars. Suntem cu Dani pe Gamester pentru că am încercat să filmăm pe Play Addicted și era lag. Salută, bă, lumea! Da, m-ai spus aici cu Dani și ca de obicei, dar lasă, salutare, nu păi. Așa se face, se salută lumea. Viu. Ce culoare e? Doar. Alb. Alb? Da. Eu o să-i văd, galben. Ne batem sau nu? Nu. Băi, Ai, nu ne batem, că de fiecare dată nu ne băteam, deci, na. Să spunem că nu. Să spunem că da. așa. Poate îl voi trăda pe Gabi la spate și îl voi sparge patul. Glumesc. Așa faci tu ca de obicei, ești un țigan. 10 Oh. euro. Tu ce echipă ești? Yellow. Eu? Galben, dar nu ne batem, bă, chiar. Am un... Bă, mă duc să un țărântoc, când mă stai puțin. Ce frumos ai acoperit patul, Dani. Du-te și sparge-le la aqua. Să scăpăm de unul. A, și aici e lag. Puțin m-a teleportat înapoi. Eu nu am lag, am 80 de FPS-uri, 90. Mă auzi? Da, te aud. Ce nu vorbești nimic? Du-te de aici! Măcar ajută-mă să sparg. Îmi trebuie târnăcop. Târnăcop. Am fost și m-am copt. Târnăcop. Am fost acolo și m-am copt. Care să-mi pun astea în inventar. Gata, am Stai făcut că și mă de văzut, o târnăcop. să-l bat cu pumnul. De fapt mă duc, nu mai stau. De târnăcop și de topor. No, fix când s-a ajuns. Vezi că merge. Sper să nu vină la mine. Unde e patul meu? Unde e patul meu? Unde e patul meu? Acolo, aici e patul meu. Nu cred că vine. 20 de gol. Oare să-mi pun obsidian? Nu-mi pun. Am căzut singur! Na, ce ai făcut, infinitule? Prost, nu am căzut să-mi bat piciorul. Echipa Blue a fost eliminată. Deci vrei să vii la mine. I-ai spart patul? Bă, ăsta e dus la tine, că mă duc eu la el acum. Acum vine. Hai. Fugi. Repede. S-a dus. Vezi, bate-l. Poți? Nu, că avem șobolan. No. Bă, ce pui mei? Tu ai văzut? 3 slăbii mi-a dat. Dacă e bun. Da, e bun. Gabi, trebuie să fim noi mai deștepți puțin. Stăm aici să ne colectăm și dacă merge pe tine sau pe mine, tu mergi rapid la el. Sau dacă merge la tine, eu mă duc la sparg ăștia paturile. Băi, mei.
dau un Vezi că eu pat. fac drum către el. Du-te la el și distrage-l. Cum eu n-am nimic, că s-a închis mai Dar mult nu ceva. contează. Controlare VIP și am Mă putere. vede. Nu mă vede. Hai că e bine. No, e lag. Să nu cad. Dani, ajută-mă, te rog eu. Du-te să sparge, că îmi sparge. No, du-te la mine și ajută-mă. Hai. Mi-am spart patul. Unde e ăsta? Fugi, las că mă duc eu și pe urmă. Nu mai râde. Bă, dacă faci pot, bă, lasă! Dacă el a început. Lasă că omor eu acum. Ce vrei? Bă, s-a dă ca un handicapat, bă, ai grijă, că s-a dă ca un... Unde-i? Ce, bă, acolo este emeraldele. Ai grijă, nu mere, că îți dă periculos. Diamante sunt cu protecție. Mă duc și eu. Doamne, Rost să băi, fii noroc să ai. bă, Gabi, bă. Upgrade. Sharpness. Ce picinion ai? Două. Gold. Hai încoace! Marș! Dar să nu ia damage, mă! Da, mi-aș fă că nu ia damage ăsta! Unde-i? În pui mei, acolo unde sunt diamond-urile la insula de gay. Hai că am băscut knockback. De ce nu cade? Aha, gata, am scăpat. Bă. Oh, și tu mai Lupta supremă. Ne batem, ok. Da. Pe insulă, după ce batem. Nu te cred. Ce Hai, face bă, ăsta aici, bă? Dă-i pe ăsta, ok, hai, gata, nu mai da, hai să-l omorâm pe ăsta. Ok. Dar ce? Nu am murit. No, hai să mergem să ne regenerăm. Hai, eu mă duc la ăsta pe insulă. No, gata, hai. Trebuie să-mi fac... Stai puțin să mă regenerez. Pui mei, dar eu n-am sharpness, tu ai. Nu, asta e. Lasă-mă să fac sharpness, nu mă interesează. Hai te las. Am spus că nu te las. Am nevoie de ăsta, nu mai am nevoie, asta am nevoie. Învățam. Stai să-mi iau arcă, oricum am gold. Power 1. Na, unde ești? Sunt pe insulă, la mână. La târnă. Hai că am o vină. Moane. Oh! Ai diamond! No! Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Gabi. Noi ne vedem data viitoare.